Pentru mine arta e un mod de viață. Întotdeauna am simțit din copilărie că a face ceva în plus, a completa natura, e teribil de important. De mic am preluat această lozincă și idee, arta pentru mine înseamnă totul, arta pentru mine înseamnă salvare de suflete, era SOS-ul sau SAS. Important este a ști să cauți, chiar dacă găsirea e destul de ciudat. Asta este o bucurie, este un alt adevăr prin care te poți exprima, poți să comunici, poți să transmiți. Consider că îndepărtarea de artă în lumea modernă e și o mică tragedie. În ce privesc temele, cred că sunt adeptul celor tragice, nu neapărat tragice, ci cu o luptă interioară teribilă, o formă de manifestare dincolo de aparența pe care în general oamenii vor să o aibă frumoasă. Astea, o bună parte dintre ele, de exemplu, lucrate după Leonardo. Pentru mine Leonardo înseamnă foarte mult și ca om, în general. Majoritatea oamenilor privesc pe Leonardo numai ca idee sau după film. Leonardo e mult mai profund și mult mai altfel decât se știe. În fine, ăsta am încercat să-l aplatizez așa. Deci, sunt tot timpul în luptă cu dimensiunea, cu forma, cu exprimarea, cu gândul, cu idei. E o permanentă căutare. Bucuria asta de a face, de a crea, cu o intensitate și cu o forță teribilă, cu o iubire directă, asta nu ți-a nimeni. Îmi doresc foarte mult să fac picturi de dimensiuni mari, desene și sculpturi de o stare spirituală care să fie recunoscute și apreciate și iubite și peste 100 de ani.